și bine v-am regăsit la o promovare a lui Robert IT. El filmează Brawl Stars, văd că are primul episod de Labs World, noul meu intro, ia să vedem. Arată bine. Da. Like, face share, da. Și mai are încă doi, să vedem. Face și un giveaway. Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi o să fac un giveaway cu un cod de 1800 de trofee. Are ceva brawleri și am și skin-uri pe el. Da. Acum vă arăt să se încarce. Ia să vedem. Acesta este contul, are Gin, opa. puțin cu ea. Da. Da, și primul episod al lui. Ce a filmat? Abia și de like. Da. Așa că vă rog să dați un like, subscribe și share. Noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!